Bună, dragilor! Bine ați venit la Miha Bucătărie! Astăzi vreau să vă prepar o prăjitură super delicioasă pentru cele mai mari sărbători și nu numai. Și încep prin a face o cremă din lapte și făină, o cremă cât se poate de clasică. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru lista ingredientelor și modul de preparare. Cum adaug, așa și scriu în listă, în film, adică. Prăjitura se numește Iuliana, de la o bună prietenă. Pentru asta o să pun într-o oală, pe foc, lapte. Aici am 400, o să văd cât intră, nu-l voi pune pe tot. Pun lapte în oală și o să pun și în acest bol pentru a amesteca făina. O să mai las puțin să văd cât intră. Deci nu sunt sigură exact cât o să pun, atâta o să vă scriu acolo. O să pun 4 linguri de făină peste lapte. Este foarte bună această prăjitură și vă rog să o încercați. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți. Vă pup cu drag. Oriunde v-ați afla. O să adaug puțină sare. Pentru gust, doar atât. Și zahăr după gust. În jur de 50 de grame, nu mai mult. 40-50, puneți cât de dulce vreți, puteți pune chiar mai mult. Amestec bine. Iar când laptele fierbe, o să adaug această făină. Acum adaug această compoziție și amestec ca să nu am cocoloșe până se îngroașă crema mea. O să mai adaug și restul de lapte care mi-a rămas, pentru că mai trebuie puțin. Deci sunt 400 de ml de lapte rece. Amestec foarte bine, să omogenizez. Crema mea este gata, așa trebuie să arate crema. Peste această cremă voi adăuga o lingură de mac foarte fin măcinat. Pun macul și omogenizez. Dumneavoastră, până atunci, abonați-vă la canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. Este gratuit și, de asemenea, cine dorește, în comunitatea miha.de pe Facebook. Este gratuit. Mulțumesc frumos pentru susținere. Așa arată crema cu făină, puțin mac. Iar acum, foarte repede, voi încorpora în această cremă un gălbenuș de ou. Pe care îl voi amesteca foarte, foarte rapid. Pentru cremozitate. Și avem cea mai bună cremă pe care ați văzut-o. Voi coli crema într-un bol curat, uscat. O să o pun pentru a se răci foarte bine. Peste cremă o să pun folie alimentară. Și o voi pune foarte bine la răcit, să aibă temperatura camerei. Direct pe suprafața cremei. Așa arată și o pun la rece. Între timp o să fac și un blat. Aici am o tavă de mărimea aragazului meu, care este 40 și ceva pe... Vă scriu mărimea tăvii tot pe parcursul acestui film. Încingem cuptorul la 180 de grade Celsius și acum fac blatul. Aici am 5 ouă întregi. Peste aceste 5 ouă voi pune un praf de sare. Și voi bate foarte bine în spumă aceste ouă cu zahărul în ploaie. Dumneavoastră, până atunci, apăsați clopoțelul pentru a primi notificări cu tot ceea ce eu postez pe canalul meu de YouTube. Mulțumesc! Și acum bat spumă. Am adăugat 80 de grame de zahăr, iar acum voi pune un pachetel de zahăr vanilat și voi mixa în continuare ouăle mele foarte bine în spumă. Am bătut bine ouăle, acum voi adăuga apă călduță.
Voi mixa puțin. Am terminat de mixat. Peste cele 5 ouă bătute foarte bine, o să adaug 100 de alune măcinate foarte fin. Pun peste. Amestec alunele cu ouăle foarte finuț pentru a se omogeniza. Acum voi cerne 100 de făină și jumătate de pachet de praf de copt. Voi incorpora făina și praful de copt în ouă. Am amestecat foarte bine. Acum voi lua tava. Tava tapetată cu hârtie de copt și foarte puțin unsă. Și voi goli această compoziție în tavă. Voi nivela pe toată suprafața. Iar acum o voi pune în cuptorul preîncins, 180 de grade, și o să vă spun exact cât a stat la mine în cuptor. Așa arată, este o tavă foarte mare, pentru că eu va trebui să o tai. Dar o să vedeți pe parcurs. Rămâneți aproape, nu plecați. Dragii mei, blatul meu s-a copt, așa arată. A stat în jur de 25-30 de minute. Îl voi scoate din tavă și îl voi desface imediat cât este fierbinte. Trebuie să-l scot din hârtie. Este extraordinar de frumos. Așa arată. Acum îl voi lăsa să se răcească și revin imediat. Rămâneți aproape. Dragii mei, aici am blaturile. Am tăiat blatul acela mare în 3 bucăți egale. Acum o să fac pe foc într-o oală, o să caramelizez zahăr. Pun zahărul într-o cratiță pe foc. Voi adăuga puțină apă. Un praf de sare. Și voi amesteca până se caramelizează. Am caramelizat zahărul. Iar acum voi turna peste 2 bucăți din blat. Și voi nivela foarte bine. Foarte repede, bineînțeles. Trebuie să le nivelăm foarte repede. Să nu se întărească. Până nu se întărește, trebuie să-l aranjăm. Voi pune și pe celălalt, tot așa. Pe toată suprafața. Mai pun și pe celălalt. Așa trebuie să arate caramelul. Așa este foaia, una dintre voi. O să pun peste. Și cealaltă o pun aici, lângă. Pentru a se răci foarte bine. Acum voi prepara crema. Aici am untul, unde voi adăuga zahăr pudră. Și voi mixa foarte bine. Prima dată amestec untul moale la temperatura camerei. Voi incorpora zahărul pudră în acest unt. Și voi amesteca foarte bine untul cu zahărul pudră. Am amestecat bine untul cu zahărul pudră. Crema s-a răcit și ea. O să mixez puțin și crema. Iar acum voi incorpora din cremă în acest unt. Crema mea este gata. Și așa arată cea mai bună cremă cu făină clasică și cu mac. Mai bună nu există. Încercați rețeta cu mare încredere. Acest caramel s-a întărit și voi trece să asamblez prăjitura mea. Blatul fără caramel îl voi lăsa deoparte. Voi începe cu acesta. O să pun cremă. Acum voi pune din crema mea peste
primul blat care s-a răcit. Direct peste caramel. Voi nivela pe toată suprafața. Acum voi pune a doua parte cu caramel peste cel de desubt. Apăs foarte finuț, nu foarte tare. Doar pentru a se suda, nimic mai mult. Și acum continui cu partea a doua de cremă, tot așa, peste tot. Am aranjat frumos, acum pun blatul fără caramel deasupra. Apăs și aici foarte puțin. Nivelez. Dragilor, prăjitura se odihnește. Aici am 3 albușuri de ou, doar albușul, unde voi pune un praf de sare și voi adăuga zahărul. Și într-o cratiță cu apă fierbinte pun albușurile să le bat o bezea. Le voi bate o bezea tare, pentru că aceasta va fi glazura peste prăjitura mea. Dragii mei, bezeaua este gata. O iau de pe foc cu atenție să nu mă ard. Lăsăm apa deoparte. În această bezea voi pune 2 linguri de nucă măcinată. Bezeaua este gata. Acum o voi așeza direct peste prăjitură, așa cum este. O să o repartizez pe toată suprafața. Bezea cu nucă. Am repartizat frumos. Iar acum, ca și decor, voi pune fistic tăiat mai mare. Bucăți mari de fistic pe suprafața deasupra. Prăjitura mea Iuliana este gata. Așa arată prăjitura Iuliana. Este un deliciu fără margini. Acum o voi pune la rece pentru câteva ore și o să revin și cu secțiune, să vedeți și interiorul. Rămâneți aproape. Dragilor, după câteva ore, prăjitura mea este gata. Arată într-un mare fel și vă garantez că este senzațională. Așa arată prăjitura mea Iuliana de astăzi. Am decorat-o cu niște flori comestibile și vă garantez că este un deliciu fără discuții. Încercați rețeta cu mare încredere. Aici am și o felie. Așa arată felia. Cele 3 blaturi, cele 2 straturi de caramel, această cremă fiartă cu făină și mac, bezeaua cu nucile, cu fisticul. Deci este o bombă de gusturi, cele mai bune. Perfect. Perfect. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine și la această perfectă prăjitură. Și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video pentru o rețetă și mai bună ca aceasta, vă doresc toate cele bune, pe curând, la revedere!